Eu nu am să te las, azi am legat inima ta de inima mea pentru totdeauna. Pas cu pas, eu nu am să te las, azi am legat inima ta de inima mea pentru totdeauna. Și promit să am grijă de ea pentru totdeauna. Am legat ne vom iubi și împreună vom sta amândoi. Îți dorești o nuntă de poveste? Noi suntem alegerea perfectă. Oferim servicii profesionale, foto-video, la cele mai bune prețuri din Oradea. Vizitează pagina noastră de Facebook și intră în contact cu noi. Royal Weddings. Servicii foto-video profesionale în Oradea, Cluj, Arad, Timișoara, Satu Mare.